Doamnă Baciu Marina Bianca, de bunăvoie și nesilită de nimeni, luați în căsătorie pe domnul Mănicianu Mircea Adrian? Da. Hello minunaților, bine ați revenit pe canalul meu de YouTube. Nu am mai postat de 2 luni content nou, pare extrem de rău, a fost o perioadă foarte busy și profit de acest vlog pentru a vă povesti ce s-a întâmplat în viața mea în aceste 2 luni și de ce nu am reușit să mai revin cu conținut nou pe platforma mea de YouTube. Vreau și să vă mulțumesc că ați rămas alături de mine și că mulți dintre voi s-au abonat la platforma mea de YouTube recent și în acest vlog voi profita pentru a vă povesti tot ce s-a întâmplat în viața mea, pentru a vă da un live update și în același timp mă voi machia împreună cu voi. Așa că să începem. Cum puteți vedea, mi-a crescut și părul de când nu am mai postat eu pe YouTube. Să începem cu primul pas. Acesta este tenul meu nemachiat, primul pas este fondul de ten. Nu mai stau să vă explic produsele și să vi le arăt în detaliu, pentru că am foarte multe vloguri cu make-up, unde puteți să vedeți produsele care le folosesc. Nu am schimbat mare lucru, cred că am schimbat vreo 2-3 produse care pot să vi le arăt acum. În general, rutina mea de make-up a rămas cam aceeași, așa că nu voi sta pe detaliile de make-up și vom trece la povestit. De ce nu am mai postat de 2 luni? Foarte multe chestii s-au întâmplat. Nu am mai postat de vreo 2 luni, pentru că a fost o perioadă extrem de busy. Nu știu câți dintre voi știu sau câți dintre voi își amintesc că la un moment dat, într-un vlog, am spus că mă voi căsători vara aceasta. Ei bine, s-a întâmplat. Eu și Mircea, sau Mircea the Barber, ne-am căsătorit în august, cum puteți vedea, și a fost o nuntă pur și simplu minunată din toate punctele de vedere, dar trebuie să vă mărturisesc că nu ar fi fost așa de minunată și așa de perfectă dacă nu m-aș fi stresat așa mult. Asta este opinia mea. M-a stresat foarte mult ca toate detaliile să fie la punct și totul să fie extrem de perfect, fix așa cum mi-am dorit, și a fost o nuntă ca din basme. Deci, efectiv, a fost fix așa cum mi-am dorit să fie nunta mea, m-am simțit ca o prințesă și a fost o zi minunată. Dar, cum vă puteți imagina, sau probabil cum multe dintre voi deja știți, pentru că ați trecut prin faza asta a vieții, o nuntă cere foarte multe detalii, cere foarte multă organizare și foarte mult timp. Noi nu am avut un wedding planner, eu m-am ocupat personal de toate detaliile și sunt extrem de perfecționistă, sunt și zodia Fecioară, în caz de cunoașteți zodiile, și am vrut să fie totul super perfect. Așa că, din păcate, în luna august nu am reușit deloc să postez ceva pe canalul meu de YouTube, pentru că în fiecare zi munceam și seara mă ocupam de organizarea anunții și de ultimele detalii și a fost o perioadă extrem de busy. Nunta a avut loc pe 20 august în București. A fost extrem de frumos și vreau să vă spun că am fost mulțumită de toate detaliile și de toate persoanele cu care am colaborat, de la make-up, păr, fotograf, sală, formație, deci a fost totul perfect la ultimul detaliu. În caz de vreți să vă recomand ceva sau vreți să vă recomand pe cineva, dacă vreți să organizați o nuntă, aveți nuntă anul viitor sau peste câțiva ani și aveți nevoie de detalii, aveți nevoie de persoane cu care să colaborați în București sau în împrejurimea Bucureștiului, lăsați-mi în comentarii și vă voi spune persoanele cu care am colaborat eu și de care am fost extrem de mulțumită. Dacă vreți să vedeți poze de la nuntă, puteți să mergeți pe Instagramul meu. Am început deja să postez câteva poze și cu rochia de mireasă, cu pozele de la cununie, pentru că noi am hotărât să facem cununia și nunta în aceeași zi. A fost mult mai stresant și mult mai obositor, dar ce-i drept, a ieșit fix așa cum mi-am dorit și sunt foarte fericită că am hotărât să fac și nunta și cununia, adică și starea civilă și cununia religioasă în aceeași zi, pentru că a fost un moment mult mai special pentru mine, o zi foarte specială. Am avut toate persoanele dragi alături de mine, toți prietenii, toți familiarii și am reușit să ne bucurăm din plin de nunta asta. Cam ăsta este fondul de ten. Nu vreau să-mi încarc foarte mult tenul. Ieșim puțin la plimbare, este duminică, că eu m-am trezit, mi-am băut cafeluța și m-am relaxat. Cu mine știți, ca toate persoanele care lucrează toată săptămâna, duminica este singura zi în care puteți să vă relaxați puțin și să vă bucurați de cafeluță dimineața. Așa că m-am bucurat și eu de cafeluța mea și de duminică. Acum mă pregătesc ca să putem să ieșim puțin de după amiază și să ne bucurăm și de ceva timp împreună. Trecem mai departe la pudră pentru a fixa fondul de ten și să vă mai povestesc câte ceva pentru a vedea mai multe detalii despre nunta noastră și vedea cum a fost și cum a fost îmbrăcată și cum a fost machiată și cum am avut părul. Vă voi lăsa și câteva cadre din videoul de la nuntă care
by the way, a ieșit extrem, extrem de frumos și emoționant. Am să pun puțin contouring pe față. Nu vreau să fac un make-up extrem de încărcat. Folosesc același contouring care îl știți deja, care s-a consumat. Deci trebuie să achiziționez altul nou, dar între timp îl folosesc pe acesta. Cum v-am spus, perioada august a fost extrem de încărcată cu organizarea nunții și după nuntă am profitat pentru a merge și noi puțin în concediu. Am fost în concediu și cu părinții mei, deci ne-am bucurat și de ei și de familie. Cum știți, părinții mei stau în Londra, așa că nu avem posibilitatea să ne vedem extrem de des și când ne vedem încercăm să profităm de timp la maxim. Am fost la mare, am vrut să filmez inițial, dar după am hotărât să mă bucur de prezența părinților mei și de puțin relax după tot stresul și organizarea care a fost cu nunta. Așa că am hotărât să nu mai filmez, să nu mai fac travel vlog și pur și simplu să mă bucur de concediu. Îmi pare rău că nu am șeruit aceste momente cu voi, a fost o vacanță minunată, chiar ne-am relaxat și ne-am bucurat de concediu, dar cred că câteodată este bine să ne detașăm de tehnologie și pur și simplu să ne dedicăm timpul liber familiei și să ne bucurăm de momentele speciale împreună și să reușim și să ne relaxăm. Am mai încercat chestia asta, să mă detașez de tehnologie, de telefon, de YouTube și de tot ce înseamnă rețele de socializare și chiar mi-a prins foarte bine și vă recomand cu mare drag. Îmi place să fac poze, îmi place să filmez pentru voi, dar în același timp cred că este important câteodată în viață pur și simplu să ne luăm câteva zile pentru noi, să ne detașăm, să ne relaxăm și să reușim să ne reconectăm cu natura și cu energia pozitivă. Cum știți, nu sunt un make-up artist. Pur și simplu mă machiez așa cum cred eu că îmi place și că îmi stă bine. Așa că nu mă luați neapărat ca exemplu. Dar vreau să fac un curs de make-up. Este un alt update. Mi-ar place foarte mult să fac un curs, să încep cu un curs de automachiere, automachiaj, cred că se numește ceva de genul. Și să încerc să fac un curs de bază și un curs de make-up de evenimente. Îmi place foarte mult ramura asta de make-up și aș vrea să mă specializez și să învăț să mă machez mult mai profesional ca să pot să vă dau și vouă niște tipsuri mult mai profesionale, dar încă nu reușesc să găsesc timp pentru asta, pentru că am o săptămână foarte încărcată și din păcate nu am foarte mult timp de dedicat, dar aș vrea să reușesc să-mi organizez timpul în mod diferit de la anul, știți cum se spune, an nou, obiective noi, așa că obiectivul meu este să reușesc să-mi reorganizez timpul și agenda, să găsesc mai mult timp pentru mine, pentru dezvoltarea mea personală și profesională și să reușesc să fac un update în viața mea. Între timp, a trecut și luna august, cum v-am spus, am fost foarte ocupați. Nu știu dacă este la fel și pentru voi, dar pentru mine este ceva de back to the routine și parcă îmi trebuie puțin timp să mă adaptez la chestia asta. Cred că primul lucru cu care a trebuit să ne obișnuim și să ne readaptăm a fost traficul din București. Dacă sunteți din București, știți acest lucru. Efectiv, vă trebuie un life update și o readaptare de rutină, pentru că se schimbă și orarul când pleci de acasă și traficul care îl prinzi și calmitatea care trebuie să ți-o dezvolți pentru a reuși să reziști în traficul care este în București în luna septembrie. Așa că aceasta a fost o altă schimbare, să zic așa. În septembrie nu am reușit să vin cu content nou pentru că a fost starea asta de readaptare la rutina de toamnă. Am avut și o mică schimbare pe plan profesional și, cum bine cred că știți, în momentul în care schimbi jobul, sunt niște procese și niște demersuri care trebuie făcute și care îți iau timp. Aș vrea să revin cu content nou, content care să vă placă. Aș vrea să am o constanță mult mai mare aici pe platforma de YouTube. Chiar o să încerc din tot sufletul să postez săptămânal și să vin cu content nou, cu content interesant, cu content care să vă placă, dar în același timp am rugămintea să-mi lăsați în comentarii ceea ce v-ați vrea să vedeți pe platforma mea de YouTube, ce v-a plăcut mai mult din videoclipurile care le-am postat, dacă v-a plăcut mai mult partea de travel vlog, dacă v-a plăcut mai mult partea de beauty, de make-up, de păr. Am văzut că v-a plăcut foarte mult videoclipul în care v-am arătat cum să faceți bucle cu placa. Am să vă mai arăt și alte tehnici de coafură, așa știu pe ce să mă axez și ce vă place cel mai mult ca să pot să vă mulțumesc, în primul rând pe voi care sunteți mereu alături de mine și mereu mă susțineți. Recomand. Absolut. Am făcut o linie, după care am conectat cu centrul ochiului.
Voi continua și pe cealaltă parte a ochiului, după care voi colora înăuntru. Cam ăsta este eyelinerul. Cred că voi face ochiul pisicuță, așa că voi continua linia de eyeliner și pe partea interioară a ochiului. Cam așa arată eyelinerul. Nefiind un make-up artist, acum îmi va lua cam jumătate de oră pentru a face același lucru și în partea cealaltă. Ta-dam! Trebuie să vă mărturisesc că nu mi-a luat jumătate de oră. Azi eyelinerul a fost destul de rapid și destul de identic. Este mereu loc de mai bine. Acum vom trece la rimel update. Chestia asta chiar s-a schimbat în viața mea. Nu știu dacă vi l-am arătat în vlogurile anterioare sau într-un TikTok. Am început să folosesc acest rimel de la L'Oreal, telescopic. L-am văzut și eu la cineva. Am fost un pic în dubii inițial pentru că are o pensulă extrem de subțirică. Arată cam așa. Și este acea pensulă de silicon, nu știu cum să vă explic, care inițial îmi dădea impresia că nu va fi foarte comodă pentru gene, dar am spus că, hei, de ce nu, haide să îl încercăm, pentru că am văzut foarte multe persoane care îl folosesc și sunt foarte mulțumite, așa că am hotărât să-l încerc și cam de câteva luni îl folosesc pe acesta. Îmi place extrem de mult, nu mi încarcă genele, dar în același timp mi le lungește foarte mult și îmi place extrem de mult. Pur și simplu îl aplic de jos în sus și încerc oarecum să pieptăn genele. Cum puteți vedea, deja se vede. Cam acesta este rezultatul cu rimel și fără, nu folosesc gene. Puteți vedea diferența. Deci, efectiv, le lungește foarte mult și se văd foarte, foarte bine. Am terminat și cu rimelul. Voi pieptăna sprâncenele. Nu vreau să aplic niciun fel de produs. Vreau să rămână naturale. Cam asta a fost make-up-ul pentru ziua de azi. Cum v-am spus, nu am vrut un make-up extrem de încărcat. Am vrut să fie destul de simplu și pe tonuri naturale. Cam atât pentru ziua de azi. Sper că v-a plăcut. Am să vă las și câteva cadre de la nunta noastră. Sper că o să vă placă. A fost un moment foarte, foarte special pentru noi. A fost o zi perfectă. A fost fix așa cum mi-am dorit-o și cum mi-am imaginat-o de când eram mică. M-am simțit ca o prințesă și a fost cea mai specială zi din viața mea. Vă mulțumesc încă o dată că sunteți mereu alături de mine, vă mulțumesc că mă susțineți, că mulți dintre voi s-au abonat recent la canalul meu de YouTube, chiar dacă nu am reușit să revin cu content nou. Lăsați-mi în comentarii și cum a fost vara voastră, povestiți-mi despre vara voastră, ce ați făcut, unde ați fost în concedii și cum a fost back to the routine pentru voi, cum a fost luna septembrie, dacă ați început școala, dacă v-ați întors la serviciu, dacă sunteți din București. Scrieți-mi cum reușiți să rămâneți calmi în traficul din București, lăsați-mi recomandări în comentarii și ne vedem cât de curând pe canalul meu de YouTube cu un nou vlog. Vă pup și vă mulțumesc! Adrian, de bunăvoie și nesvii de nimeni, luați în căsătorie pe doamna Baciu Marina Bianca? Da. Doamna Baciu Marina Bianca, de bunăvoie și nesvită de nimeni, luați în căsătorie pe domnul Mănicianu Mircea Adrian? Da. Se cu urmează Mircea Adrian, cu urmează Marina Bianca, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului